Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 997 a războiului din Ucraina sunt: Kremlinul intensifică presiunea asupra Europei din cauza războiului din Ucraina pe fondul incertitudinii americane, ce spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului. Reprezentantul Uniunii Europene pentru Afaceri Externe, Joseph Borrell, a informat țările Uniunii Europene despre ajutorul militar al Chinei pentru Rusia și a cerut o reacție care ar putea însemna sancțiuni. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului atrag atenția că autoritățile ruse intensifică presiunile asupra țărilor europene cu privire la problema războiului Federației Ruse împotriva Ucrainei pe fondul incertitudinii politicii Statelor Unite ale Americii. Vladimir Putin a vorbit telefonic cu cancelarul german Olaf Scholz ieri, 15 noiembrie, și a repetat mai multe relatări informative ale Kremlinului, menite să influențeze guvernul german și alte puteri occidentale să împingă Ucraina spre discuții de pace timpurii, în loc să ofere Ucrainei sprijin militar suplimentar. Președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, a numit apelul Scholz-Putin cutia Pandorei și a avertizat că acest apel îl poate ajuta pe Putin să-și atingă obiectivele cheie, să-și reducă izolarea în comunitatea internațională și să conducă negocieri în condițiile dorite de către Rusia, care va conduce către nimic. Putin și alți înalți oficiali ruși au intensificat recent retorica amenită să influențeze politica externă a noii administrații americane conduse de către președintele ales Donald Trump. Institutul pentru Studiul Războiului relatează: Kremlinul și-a confirmat recent, de asemenea, reticența de a face compromisuri cu privire la termenii eventualelor discuții viitoare, arătând în același timp clar că obiectivul de lungă durată al Kremlinului, de capitulare totală a Ucrainei, rămâne neschimbat. Oficiali ruși de rang înalt, inclusiv secretarul Consiliului de Securitate Sergei Shoigu și ministrul apărării Andrei Belousov, în special, au folosit convorbiri telefonice cu oficiali politici și militari occidentali pentru a promova narațiunile informaționale de la Kremlin și a încerca să forțeze Occidentul să facă concesii premature asupra suveranității și integrității teritoriale ale Ucrainei înainte de invazia din 2022. Ziua 997 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 16 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 719.240 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1.650 de militari, 8 tancuri, 26 de vehicule blindate de luptă și 28 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Uniunea Europeană ia în considerare posibilitatea introducerii de sancțiuni împotriva Chinei din cauza furnizării de arme către Rusia pentru războiul împotriva Ucrainei. Înaltul reprezentant al Uniunii Europene pentru Afaceri Externe și Politica de Securitate, Joseph Borrell, a furnizat țărilor informații în acest sens. Acest lucru a fost raportat de către Frankfurter Allgemeine Zeitung cu referire la surse. Reprezentantul Uniunii Europene pentru Afaceri Externe, Joseph Borrell, a informat țările Uniunii Europene și a cerut o reacție. Dovezile au fost convingătoare și au arătat oferirea unui sprijin letal, a declarat vineri un înalt oficial al diplomației europene. Acum trebuie să luăm în considerare întregul set de instrumente, a spus diplomatul. Sancțiunile ar putea include interdicții de a face afaceri cu anumite companii chineze, precum și restricții de intrare și active. În același timp, diplomatul subliniază importanța dialogului direct cu China. Tu, China, ai spus întotdeauna că nu vrei să ajuți Rusia, că vrei să fii neutră. Nu ești neutră, hrănești fiara. Dezbaterea privind sancțiunile este încă într-un stadiu incipient
se arată în comunicat. Sursele de informații nu au dezvăluit încă toate detaliile acestei afaceri. Cu toate acestea, un diplomat de rang înalt s-a referit la rapoarte foarte serioase de la agenția de presă Reuters. După cum relatează Politico, citând surse, Uniunea Europeană face presiuni pe Beijing pentru răspunsuri cu privire la informațiile conform cărora o companie chineză produce drone pentru a fi utilizate în războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Am primit rapoarte de la surse de informații despre existența unei fabrici în China care produce drone care sunt livrate Rusiei, a declarat un înalt oficial al Uniunii Europene. Oficialul a menționat că UE ar trebui să stabilească dacă Beijingul știa despre activitățile companiei și dacă producția de drone este cooperare directă în domeniul echipamentelor militare dintre China și Rusia. Ei cum, dacă China știa ce se întâmplă în propria ogradă cu așa companie mare care produce drone pentru Rusia? În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.